Sfântul mucenic Vicentie diaconul. Patria Sfântului Vicentie era Spania, fiind din cetatea Augustopol. Și aflându-se împreună cu episcopul Valerie, învățau amândoi poporul ziua și noaptea legea lui Dumnezeu. Și văzând episcopul pe ucenicul său cu bună pricepere și cu frumoase purtări, l-a sfințit diacon și l-a făcut propovăduitor al cuvântului lui Dumnezeu. Era pe vremea păgăneștii împărății a lui Dioclețian, iar împăratul trimisese ca dregător al său în Spania pe tiranul Dacian. Dacian, cu poruncă să moare fără de milă pe toți cei ce îi cheamă numele lui Hristos. Deci, anjugând dregătorul în Valencia, dacă auzi de Valerie episcopul și de Vicentie diaconul său și de lucrarea lor pentru Hristos, îndată a trimis ostași să-i prindă și să-i aducă în lanțuri înaintea divanului său de judecată. Și mai întâi i-au băgat în temniță, punându-le picioarele în butuci, fără mâncare și fără băutură timp de 3 zile. Apoi, scoțând pe Vicentie, a poruncit de l-au frecat cu sesale, care îi strigeleau tot trupul și l-au răsignit pe o cruce, chinuindu-i toate mădularele. Apoi, pogorându-l iarăși, l-au bătut și l-au ars pe coase cu făclii. Dar fericitul nu încetea mărturisind pe Hristos. Și, ca și când ar fi rămas nevătămat, zicea: Nu cer, tiranule, să încetezi a mă chinui, ci să-mi dai și mai mari chinuri, că mai tare este puterea lui Hristos, care mă întărește decât puterea ta, care mă chinuiește. Și nu voi înceta a mărturisi și a-L proslăvi pe Hristos, unul și adevăratul Dumnezeu. Deci, deznorându-i toate încheieturile, l-au bătut pe fier, pe piept, cu biețe de fier, aprinse și rămânând nevătămat, l-au aruncat în temniță, unde fericitul s-a învrednicit de ajutorul îngerilor. Și îndată după aceasta și-a dat sufletul la Dumnezeu. Dumnezeului nostru slavă acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.